Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Picătura Verde, emisiune în care vorbim despre sănătate, picătură cu picătură. Invitatul meu de astăzi este medicul Monica Spânu. Bine v-am regăsit! Mulțumesc, bine v-am regăsit și eu. Iar subiectul zilei este unul dureros, greu, obositor, pentru că picioarele grele, obosite și dureroase sunt mai frecvente vara. Deci prevenția, dacă vrem să avem picioare frumoase, este pe primul loc. Și cum putem avea picioare frumoase? Cu ajutorul gemoterapicelor. Dar dacă problema nu a evoluat prea mult, pentru că atunci foarte greu se repară. Dar există două extracte gemoterapice, castan sălbatic și castan comestibil. Cunoaștem cu toții castanii. Știți cum sunt florile de castan, ridicate în sus. Sunt grele, dar ele se îndreaptă în sus, aproape antigravitațional. Exact așa este acțiunea și la nivelul organismului nostru. Susține întoarcerea venoasă a sângelui de la nivelul piciorului până la nivelul inimii. Cele două extracte se regăsesc în produsul Polygema 6 varice hemoroizi, cu acțiune benefică atât pe sistemul venos, cât și pe sistemul limfatic de la nivelul piciorului. Deci sunt eficiente în edeme, în varice, în hemoroizi, așa cum le spune numele, și fiindcă acționează și pe problematica limfatică, vor fi eficiente și în tulburări date de menopauză, care se manifestă la acest nivel pe parte venoasă, tulburări generate de folosirea contraceptivelor, care se reflectă inclusiv prin edeme la nivelul membrelor inferioare. De asemenea, femeile însărcinate, gravidele care au astfel de probleme, pot folosi liniștite și fără probleme produsul Polygema 6 varice hemoroizi. Deci nu interacționează cu sarcina? Nu, așa ca multe alte gemoterapice, doar unul vreau să mai pomenesc, chiar dacă Sigur. nu are legătură, cistitele sunt foarte frecvente în sarcină și putem folosi produsul Polygema 7 căi urinare pentru a trata în mod natural o cistită care apare la o gravidă. Dragi telespectatoare, este foarte important să rețineți aceste două produse pentru că sigur vă vor ajuta în cazul în care apar probleme în sarcină. Ne reîntoarcem la picioare. Ne reîntoarcem. Să spunem că avem un stil de viață sănătos și vrem să ne ajutăm picioarele. Cum folosim aceste produse? Extractele gemoterapice se administrează de 2-3 ori pe zi. Dacă avem un puseu acut, da? Niște edeme puternice sau începem să avem tulburări mai profunde sau o criză de hemoroizi, atunci putem folosi doze mici și repetate, 1-2 ml de 3, 4, 5 ori pe zi câteva zile, după care revenim la doza standard sau, în cazuri grave, consultăm un medic și mai asociem și alte produse, nu doar Polygema 6 varice hemoroizi. Acesta putem să le asociem cu alte produse alopate care se folosesc, Detralex sau orice alte produse, deci merg împreună. Foarte important, își susțin reciproc acțiunea. Cât de strâns legate sunt varicele de hemoroizi? Nu e obligatoriu să le avem pe amândouă. De exemplu, după o naștere dificilă pot să apară hemoroizi. Dacă după aceea nu avem un stil de viață sănătos sau deja avem o sensibilitate pe partea venoasă, apar și varicele în plus. Tratamentul nu e de scurtă durată. Facem 1-2 luni pauză, reluăm 1-2 luni, pentru că e o problemă care rămâne acolo și se vindecă foarte greu, deci trebuie răbdare. Trebuie să fim constanți în ceea ce facem și trebuie neapărat să ne schimbăm stilul de viață dacă acesta nu este unul benefic picioarelor noastre. Trebuie să avem grijă de ele, pentru că ele ne poartă prin viață tot timpul.